sigure investiții sunt aurul și obiectele de artă. Și sunt mulți oameni care caută să-și investească avuția, energia lor în astfel de obiecte de artă. Am fost curios să văd un top al tablourilor cele mai valoroase din lume. Și am constatat zilele acestea că acesta este tabloul cel mai valoros din lume. Este pictat de Jackson Pollock în 1948. Și valorează 142,7 milioane de dolari. Și sunt tablouri în toate cele 10, niciunul nu scade sub 130 de milioane. M-am uitat la ce simbolizează el și văd în centrul lui omul. Omul, centrul tabloului, cel mai valoros din lume. Totuși, în seara aceasta, ați fost chemați să vedeți cel mai valoros tablou din univers. În care un alt om, fiul omului, stă atârnat pe o cruce. Te uiți acolo și parcă nu vezi nimic frumos. Și parcă, ca și Isaia altă dată, te uiți și spui, îți întorci privirea de la el, disprețuit, în suferință. Nici eu, ca și fratele Daniel și probabil mulți dintre dumneavoastră, nu sunt un cunoscător, un critic de artă, dar m-am interesat cam cum se evaluează un tablou. Când vrei să vezi valoarea unui tablou, la ce te uiți? Și mi s-a spus că urmărești în primul rând trei lucruri. Urmărești tehnica pe care creatorul a folosit-o. Și în artă te uiți ce fel de material a folosit, pânză, material de hârtie, ulei, ce fel de acuarelă și tot felul de tehnici. În tabloul acesta, tehnica pe care a folosit-o Dumnezeu este una de care fiecare fugim. Suferința. Apoi te uiți la trăsăturile tabloului. Și urmărești acolo, mai ales dacă este un portret, trăsăturile chipului. Te uiți la linii, sunt drepte, sunt curbe, sunt cercuri, fiecare comunică ceva. Și în tabloul ăsta te uiți și ce să admiri! Ce nuanțe! Vezi roșu mult, culorile, nuanțele, comunică extrem de mult într-un tablou. Am aflat că roșul transmite și ce suprapunere frumoasă, transmite dragoste, transmite sentimente, transmite putere. Dar în tabloul acesta vezi cum Dumnezeu, marele creator, artistul acesta, vine și combină niște nuanțe pe care niciun alt creator de tablouri nu le poate combina. Par chiar imposibil de combinat aceste nuanțe. Vezi aici cum Dumnezeu combină suveranitatea Lui de Dumnezeu atotputernic cu smerenia. Imposibil. Și vezi cum combină splendoarea cu slăbiciunea. Și vezi cum combină mânia cu mila și dragostea cu dreptatea. Apoi, un element care este foarte important atunci când te uiți la un tablou, trebuie să înțelegi ce transmite. Tehnica ca tehnica, trăsăturile ca trăsăturile, dar tabloul și, de fapt, orice creație a unui artist este o reflecție, o oglindire a creatorului. Comunică un mesaj. Poți să citești acolo emoțiile, trăirile, sentimentele, idealurile creatorului. Și te uiți la tabloul acesta și te întrebi ce comunică. Sunt probabil multe mesaje pe care le putem culege din tabloul acesta. Dar mesajul predominant este salvarea. Comunică speranța salvării. Da? Aici este prima parte și totul parcă se rezumă la Iisus Hristos răstignit pe cruce. Am trecut în partea a doua, care trebuia să vă salut, Hristos a înviat. N-am făcut-o intenționat, deocamdată. Ce aduce învierea la acest tablou? Ce adaugă învierea? Parcă am vrea să finisăm cumva, să schimbăm, să-i dăm mai multă strălucire.
m-am tot gândit astăzi și am reflectat și am ajuns la următoarele concluzii. 1. Învierea n-adaugă nimic. Învierea confirmă autenticitatea, valoarea, originalul acestui tablou. Învierea confirmă că Dumnezeu Tatăl a acceptat și că acolo la cruce, de fapt, a încheiat în mod desăvârșit acest tablou. Și acolo pe cruce, când Fiul lui Dumnezeu rostește a șasea rostire și spune s-a sfârșit. În limba greacă înseamnă tetelestai. Și termenul acesta poate fi aplicat la un creator care atunci când își termină pictura sau sculptura, când adaugă ultima pată de culoare, când nu mai are nimic de făcut, când se retrage și își admiră lucrarea, se uită acolo și când vede că nu mai trebuie absolut nimic făcut, striga tetelestai, încheiat, terminat. Și prin înviere, noi știm doar că Tatăl a validat tabloul acesta. A confirmat. Apoi învierea nu face altceva decât să contureze, să pună în lumină ceea ce oamenii, după ce Dumnezeu a zugrăvit tabloul acesta, l-au pus într-un mormânt, au tras o piatră acolo și au zis, nu vrem să se vadă. E prea urât. E prea sfidător. Să cadă praf acolo în arhiva operelor de artă. Și prin înviere Dumnezeu n-a făcut altceva decât să întindă brațul lui puternic și să scoată tabloul acesta și să-l pună în lumină. Și citiți acasă Efeseni capitolul 1. Nu mai e timp în noaptea aceasta. Poate dimineață. Pe acest tablou, pe acest portret, pe acest fiu, Dumnezeu Tatăl l-a înălțat mai presus de orice stăpânire, de orice domnie. I-a dat poziția cea mai înaltă din univers. A pus toate reflectoarele pe el. Învierea nu face decât să pună în valoare ceea ce deja Hristos a completat la cruce. Și învierea mai face două lucruri. Învierea impune, stimulează, cheamă pământul întreg la contemplare. Spuneau tinerii și adolescenții în scenă de aceasta la un moment dat, tot ce trebuia să se întâmple, tot ce trebuia să se facă, nu să se adauge, ci să admiri, să contemplezi, să onorezi. Ce să admiri acolo? Repet, Isaia spune, era așa de disprețuit că ți întorceai fața de la el. Și noi nu l-am băgat în seamă. Dar în Ioan, capitolul 3, mi se face acolo o comparație frumoasă. După cum Moise a ridicat șarpele de aramă și toți aceia din pustiu care erau mușcați, înveninați de șarpe, erau destinați morții, nu trebuiau decât să privească la șarpele acelea, la imaginea aceea de aur. Și erau vindecați. La fel, Dumnezeu l-a înălțat pe Iisus Hristos, pe Fiul lui, a expus acest tablou ca oricine admiră și crede în acest Fiu al lui Dumnezeu să fie eliberat, să primească salvare. Și vreau să mai amintesc un singur lucru pe care îl face învierea. Dacă la creație am văzut că acel frumos tablou pe care Dumnezeu l-a zugrăvit în grădina Eden și tot ce a făcut în univers și creația este o reflecție a Creatorului, acolo a pătruns cel rău și a reușit să compromită. Și a reușit să strice, să corupă creația. În cazul tabloului salvării, învierea protejează, garantează faptul că acest tablou nu va fi corupt de nimeni niciodată. Și da, chiar dacă ați văzut cozonaci și ouă și fundițe și iepurași și pănătufuri și tot ceea ce oamenii au adăugat, tradiții și religiozitate și tot felul de obiceiuri, lucrurile acestea nu pot corupe tabloul. E ca și cum îl pui acolo, dar nu reușești să-l atingi. Va veni o vreme când Dumnezeu îl va arăta integru. Și toate lucrurile adăugate de oameni vor păli, vor cădea la
pământ. Provocarea în noaptea aceasta pentru fiecare dintre noi este: ce faci tu vis-a-vis de acest tablou? Vei căuta să pui zorzonele pentru că poate e prea crud? Poate că este prea, știu eu, te cheamă la ceva radical? Vei căuta să găsești scuze? Să umbli după copii ieftine? Ce vei face în seara aceasta vis-a-vis de acest tablou? De mult a fost un tată și un fiu cărora la amândoi le-a plăcut să colecționeze tablouri. Și aveau în casa lor tablouri valoroase, originale. Aveau un Rembrandt, Picasso, Van Gogh. Și tot ce strângeau și când aveau un ban mai mult, erau gata amândoi să achiziționeze un nou tablou. La un moment dat în viața lor a intervenit războiul, războiul din Vietnam. Și fiul a fost înrolat în armată și a trebuit să plece în război. La câteva luni, tatăl află vestea că fiul său a fost ucis, în timp ce își salva un camarad de la moarte. Îndurerat, a ținut înmormântarea și n-a mai putut să privească la niciunul din tablourile acelea. Într-o zi înainte de Crăciun a primit o vizită și un tânăr în fața ușii stătea cu un alt tablou. Tânărul acesta, după ce s-a prezentat și a explicat că este camaradul care a scăpat cu viața, care i-a, tocmai fiul lui a scăpat viața. Ca gest de recunoștință, a spus: nu sunt un mare artist, dar așa cum am priceput eu, am făcut un portret al fiului tău. Ar vrea să-l iei, știu că ești colecționar de artă. Nu este chiar artă, dar este expresia recunoștinței și a dragostei mele pentru ceea ce fiul tău a făcut pentru mine. Tatăl a încercat să se plătească, n-a acceptat, nu se poate, mi-a salvat viața. Din clipa aceea, tatăl a luat tabloul acela și l-a agățat în zona cea mai frumoasă, pe peretele cel mai bine expus. Și ori de câte ori venea un safir, niciun alt tablou nu l-a arătat, dar pe fiecare dintre musafiri îl ducea acolo și și-a arătat fiul. Era tabloul cel mai de preț. Cu timpul a murit. Și toți cei care râvneau la operele pe care el deja le adunase, au auzit că se organizează o licitație și la licitația aceasta se vor vinde toate tablourile pe care bătrânul deja le colecționase. A venit ziua licitației și mulți, mulți au adunat acolo și dorind să obțină un preț bun, un tablou de valoare, abia așteptau să înceapă licitația. Și a început licitația. Și cel care licita, pe lângă celelalte tablouri valoroase, a scos tabloul și l-a pus în față. Tabloul cu fiul. Începe licitația, dar primul tablou cu care începem este tabloul fiului. Este cineva care licitează pentru el? Și nimeni nu licita. Domnule, chiar nimeni? Haideți, măcar 10 dolari, 20, cine oferă mai mult? Nimic, nimeni, nimeni, nimeni. Oamenii din sală începeau să strige: domnule, treci la lucruri mai serioase, lasă pe fiul, nu știi, e un no name, treci la lucrurile serioase. Deci nu pot. Este o cerință a bătrânului. Trebuie ca licitația să înceapă cu acest tablou. La un moment dat în sală, un om sărac a ridicat și el mâna și a zis: ofer 10 dolari. Doar atât. Nu pot mai mult, sunt grădinarul bătrânului. Dar știu că pentru el era valoros acel tablou și ca o amintire îl voi lua eu. Cineva oferă mai mult? Nu. Bine, domnule, ia-l odată și începe licitația cu lucrurile adevărate. Toți strigau cu sufletul arzând de nerăbdare. Numai că cel care conduce licitația pune ciocanul jos și spune: licitația s-a încheiat. Cum așa? Cum? Rumoare! Agitație în sală! Cum așa? Domnule, pe spatele acestui tablou scrie: cine cumpără pe fiul, ia totul.
Grădinarul acela a luat pe fiul și cu 10 dolari toate celelalte opere de artă. Ce faci tu vis-a-vis de Fiul lui Dumnezeu în seara aceasta? Cauți plăcere, cauți faimă, cauți putere, cauți nu știu câte alte lucruri, cauți numai binecuvântări din partea lui Dumnezeu. Biblia spune că cine are pe Fiul, are viața. Și odată cu El, la pachet, nu doar primești viața care sfârșește în cer, a cărui orizont este cerul albastru, dar primești însoțit aici o viață din abundență, o viață din belșug. Cine are pe Fiul, are comori de nepătruns. Poți tu să spui în seara aceasta că pleci, nu doar după o privire într-o galerie de artă, pleci cu Fiul lui Dumnezeu în inima ta. Mă rog să o poți face. Amin.